toată lumea și mie v-am găsit la un episod. Astăzi noi să filmăm Minioni. E un joc foarte drăguț. Dacă știți, seamănă cu un joculeț care se cheamă Subway. Da, hai să începem. Da, să sper să nu rămâne, nu fac o cacos. Nu vreau. Dați în jos. Dați în sus. Dați. Da, jos. N-am avut timp. Hai mă, că ești doar electric, poți să te miști. Bună! Băi, pe geana, dă-te dracu, dă-te dracu. Dă-te dracu, dă-te dracu. Dă-te în bip. Aoleu. Ce bă, ce dracu la băi? A! Cad și din pat. Aoleu. Vedeam că lumea se mișcă. Dă-te în bip. Bă, dă-te dracu. Dă-te dracu, ferai dracu. Ferai tu să fii. Da, fraților, când rezolv. Da, fraților, am revenit. Acum mergem. Dați pe cardul ăla cu minionul galben. Hai să începem. Criminale. Totul criminale. Cuca. O bip. La mă dă. Ah. Am uitat să filmez. Fraților, nici nu mai știu ce să zic în video. Da, sper să dați un like. Să mai vă abonați, să zice la prieteni să se aboneze la mine. Poate, nu știu, poate reușim să ajungem și noi, măcar la 100 de abonați. Nu cercăm mai mult. Putem. Nu cer atâta, măcar la 100 de abonați să ajungem și noi.
Știu că nu postez foarte rar. Știu că postez foarte rar, dar... Fraților, dacă începe școala, nu știu dacă mai o să postez atât de des. Că acum am început și eu așa, să postez eu, probabil așa în fiecare zi. Da, și poate o să vă placă. Poate nu știu, cum ziceți voi, dacă nu știu, să postăm la rar sau nu știu, cum ziceți voi, nu știu. Nu știu. Nu. Dar, fraților, cum ziceți voi? O să fac, fraților. Eu n-am teme, dar nu știu. Dacă ziceți eu, o să încerc să postez foarte des. Dacă tot n-am teme, încerc să postez des. Ia. Oh. Dă-te dracu. Reclamă poartă. Nu, bula. Nu, tu nu înțelegi, mă, telefonule. Să-mi bag bip. Ofoleu! Dacă vă întrebați ce mănânc niște chipsuri. Ok, dacă mi-arăt așa bine. Filmăm de 9 minute. Da.
fraților, și cred că cam aici o să încheiem episodul. Sper să dați like și ne revedem data viitoare. Pa! Pa! Acum chiar pa!